Cât costă aproximativ o călătorie de o lună în Bali? La început de an, eu și iubitul meu am decis să lăsăm totul deoparte și să zburăm pe o insulă. A fost absolut genial, abia aștept să mă întorc. Deci, biletele ne-au costat 1250 de euro de persoană. Le-am luat de la zbor24.ro cu 3 săptămâni înainte de plecare. Prietenii de-ai noștri au luat cu 6 luni înainte, dar mai scump. Am trăit în 9 locații extraordinare. În medie, așa locații costă cam 50-70 de euro pe noapte. Mâncarea în Bali este absolut genială și mai ieftină ca în România. Am mâncat doar în restaurant, iar pentru o masă de 2 persoane, în medie, dădeam 15 euro. Pe insulă poți să te deplasezi cu taxi sau poți să arendezi un motor. Desigur că am ales motorul. Pentru o lună, motorul și motorina este aproximativ 120 de euro. Pentru mici cumpărături și suvenire, am cheltuit maxim 200 de euro. Deci, o lună de vis pentru 2 persoane într-un paradis adevărat poate să coste aproximativ între 5.000